210 probă. 210 probă. Alexandru Munteanu. O să vă prezint astăzi o mașină destul de rară pe șoselele României și unul din motivele care m-au îndemnat să fac această prezentare este și faptul că în unele locuri unde am ajuns cu mașina asta eram întrebat dacă este un model nou. Nu este un model nou, este un Volkswagen Fox, așa cum spuneam, întâlnit destul de rar pe șoselele din România. O să vă spun la început câteva detalii despre acest model, cine este el. În principiu este un model de oraș de la Volkswagen, care a înlocuit pe vechiul Lupo. Românii sunt mult mai familiarizați cu Lupo, mai mulți oameni știu, cunosc Volkswagenul Lupo, comparativ cu Fox. A fost lansat în Europa în anul 2005, a fost fabricat până în 2011, când a fost înlocuit de asemenea cu mult mai cunoscutul Volkswagen Up. Prin urmare, este un model în gama Volkswagen mai mic decât Polo, deci era plasat ca dimensiuni sub Polo. În Europa a fost lansat la 2 ani după lansarea lui oficială din Brazilia. Asta pentru că Volkswagen Fox este dezvoltat de divizia braziliană a lui Volkswagen. Modelele au fost fabricate în Brazilia și importate în Europa. În Brazilia a fost fabricat începând cu anul 2003 și încă se fabrică până în prezent, a trecut prin încă 2 facelift-uri. Cum spuneam, în Europa a fost înlocuit în anul 2011 cu Volkswagen Up. De tot în Europa, Fox a fost vândut doar în varianta cu 3 uși. În Brazilia exista și o variantă cu 5 uși, adică 4 uși și portbagaj, așa se numără, 5 uși. Și tot în Europa a fost vândut cu 3 motorizări. Cea mai des întâlnită, motorul de 1,2 litri benzină de 55 de cai putere. Am văzut că în unele variante apare de 60. Motorul de 1.4 diesel de 70 de cai putere și motorul de 1.4 benzină de 75 de cai putere, care a fost și pe Polo și, din ce știu, a fost chiar pus până și pe Golf 5. Modelul nostru de față este tot de asemenea rar și din punct de vedere al motorizării, pentru că este un 1.4 benzină și asta pentru că, așa cum am spus, majoritatea au fost 1.2 benzină, cele mai vândute. Modelul pe care îl avem de față este fabricat în anul 2007, înmatriculat în anul 2008, nu este de vânzare, este mașina personală a soției mele. O să mergem puțin într-un tur exterior, să vedeți cum arată mașina. Chiar și pe internet încă sunt puține videouri cu Volkswagen Fox, am găsit ceva teste auto de la canale germane, dar în rest destul de puține. În română eu până acum nu am găsit, deci probabil ăsta o să fie primul video cu Volkswagen Fox. O să facem acum un tur exterior al mașinii. Designul este unul destul de simplu, nu ia ochii lumii. Un lucru pe care mai vreau să-l adaug este faptul că atunci când a fost lansat, Volkswagen Fox a fost lansat fără prea mult tam-tam. Volkswagen a vrut să-l poziționeze ca un fel de low cost, nu în stilul Dacia, dar a vrut să fie o mașină de oraș pe care să și-o permită cât mai mulți oameni. De aceea prețul de pornire la vremea aceea era sub 10.000 de euro și, bineînțeles, s-au făcut și unele compromisuri, după cum o să vedem pe parcursul prezentării. La exterior, mașina este o variantă de dotare mai de top. În România am văzut cele puține Volkswagen-uri Fox pe care le-am văzut că sunt destul de prost îngrijite, să zic așa, din punct de vedere estetic. Nu spun acest lucru pentru că este mașina mea, ci pentru că este un adevăr. Sunt foarte puține mașini de acest fel în România care să arate din punct de vedere estetic și la interior și la exterior atât de bine. Mașina are în lungime 3,83 m
Deci nu este chiar atât de mică, este mult mai mare decât Lupo, pe care îl înlocuiește, care avea în jur de 3,43 dacă nu mă înșel, sau 3,40 și ceva. Este de asemenea mult mai mare și decât Up, care modelul care l-a înlocuit pe Fox. Up-ul are la fel 3,43 dacă nu mă înșel. Sunt puține modele de acest fel echipate cu jante, astea chiar cu cele mai late roți posibile, de 185. De la spate se poate vedea cel mai bine faptul că Fox e o mașină destul de înaltă, este destul de îngustă și înaltă. Asta pentru că și poziția la volan este de asemenea înaltă, fiind asemănătoare crossoverelor de oraș din ziua de astăzi, dar oferă o foarte bună vizibilitate. Cum spuneam, și în spate designul este unul simplu, unul plăcut, care nu deranjează pe nimeni. Mergem acum la portbagaj. Să vedeți că portbagajul este destul de mare pentru o mașină din această clasă. Are 260 de litri, mai mult decât suficient pentru diferite nevoi de oraș. Mai există spații de depozitare, câteva aici de desubt, pentru chei. Are o roată de rezervă de dimensiuni normale, ceea ce este tot mai rar întâlnit în ziua de astăzi. Și pentru cei care își doresc mai mult spațiu, băncile se pot rabata, se scoate placa, există urechi pentru centuri, prinderea centurilor. În mod normal ar trebui să coboare tetierele, o să încerc să o fac fără coborârea tetierelor. Se ridică de aici, se rabatează banca, pe care nu o putem rabata pentru că trebuie să coborâm tetierele. Bun, se rabatează banca, are aici o de asta și nu merge pentru că scaunul șoferului este dat prea în față. Era dat scaunul șoferului prea în spate și nu am putut rabata banca. Acum o rabatăm și vedeți un spațiu de încărcare de aproape 1000 de litri. Am și cărat cu mașina asta, exact așa cum vedeți, a făcut și 3 drumuri de Germania, cât o vedeți de mică. Prin urmare, se pot face și drumuri lungi cu ea, nu doar drumuri de oraș. Merge fără probleme la drum lung, e destul de stabilă nu vă gândiți acum că este vreun BMW care stă pe șosea lipit de șosea, dar atât timp cât îi cunoști limitele, este o mașină destul de stabilă. O să mergem acum la interior, pentru că interiorul este principala calitate a lui Volkswagen Fox. Asta pentru că pe cât de mic este la exterior, pe atât de mare este la interior. Și să dăm puțin scaunul mai pe nivelul meu. Bun. Asta e o poziție normală la volan în Fox. Am 1,82, îmi dau puțin, cam așa asta. După cum vedeți, interiorul din nou este ceea ce unii numesc a fi plictisitor, pentru că nu are multe brizuri, este un design simplu, dar este un design foarte practic, lucru pe care eu îl apreciez. Plasticul, după cum vedeți și pe uși și pe bord, totul este plastic tare, dar este foarte rezistent. Mașina are 11 ani, pentru că e înmatriculată în 2008, chiar dacă e fabricată în 2007. Și după cum vedeți, foarte rezistent, chiar dacă este tare. Chiar și consola centrală, după cum vedeți, nu mișcă, e tare, nu se sesizează, nu scârție nimic. Din nou, modelul acesta este unul dintre cele mai dotate modele. Am văzut puține modele la vânzare de acest fel. Majoritatea sunt destul de slab echipate. Acesta vine cu ESP în standard, cu aer condiționat. Climatizarea asta nu cred că este opțională, dar e fain că are și, deși este manuală, are indicator de temperatură. Avem CD cu MP3 pe un model de acest fel, suport de pahar și, foarte, cum am spus, este foarte practică. 2 suporturi de pahare aici, avem aici iar loc de așeza lucruri, aici din nou se pot așeza diferite lucruri, aici, fiindcă bordul este drept, din nou pot fi așezate diferite alte lucruri. Avem aici în ușă din nou un spațiu de depozitare. Torpedoul este destul de mic, dar suficient pentru
nevoi și asta pentru că este completat de un sertar aflat sub scaunul șoferului în care pot fi depozitate foarte multe lucruri pentru că este destul de adânc și el completează torpedoul. Cum spuneam, mașina este mai dotată decât multe din cele aflate pe piață. Multe nu au geamuri electrice. Mașina aceasta are și geamuri electrice, are și oglinzi electrice. Buzunarele ușilor sunt destul de mici, dar suficiente pentru ce ai nevoie. În capul cu ușurință aici portofel, telefon și asta pentru că suportul de sticlă se află într-un loc separat. Chiar îmi place foarte mult. Aceasta este o sticlă de 1,5 de litru și am testat, aici pot intra sticle până la 1,5 litru în cap fără probleme. Aici sticle de până la 1,5 litru. Spuneam că foxul este mare pe dinăuntru și mic pe afară și o să vă demonstrez acest lucru acum. Adică lucrul care arată asta cel mai mult sunt spațiul pe care îl ai pe locurile din spate. Așa cum v-am spus, am 1,82 de metri, deci sunt destul de înalt și o să vă arăt cum se realizează accesul spre locurile din spate și cât loc la picioare aveți. Avem aici un cârlic care rabatează scaunul în față, se rabatează, se împinge scaunul și, după cum vedeți, există suficient loc. Intrarea este destul de ușoară, se împinge scaunul înapoi, îl readuc în poziția inițială. Aici trebuie să completez faptul că Foxul este o mașină doar pentru 4 persoane, dar, așa cum am spus, am 1,82, scaunul aici este așezat, adică e destul de dat în spate pentru că sunt înalt. Deci, chiar dacă scaunul este destul de dat în spate, după cum vedeți, stau foarte bine și foarte lejer aici, iar locul la picioare este foarte mult, în condițiile în care mașina are doar 3,83 m. Deci se stă foarte lejer și foarte bine aici în spate. Lucru dublat de faptul că mașina are geamuri foarte mari și ai foarte multă luminozitate, comparativ cu mașinile noi din ziua de astăzi, unde din cauza designului ai niște geamuri, în special în spate, extrem de mici și te simți ca într-o peșteră. Așa cum spuneam, mașina este de 4 locuri, după cum și puteți vedea, nu este făcută pentru 5 persoane, cu greu pot încăpea 5 persoane și asta doar dacă acoperi cu ceva moale aici. Este pentru 4 persoane, dar sunt aici spații pentru pahare, după cum vedeți, din nou foarte practică. Aici spațiu pentru telefon sau, nu știu, orice altceva ați vrea să puneți. O să mergem puțin și la motor. Deschidem capota. Acesta este motorul. Un motor foarte bun și foarte silențios. Mașina are în momentan aproape 141.000 de kilometri. Am făcut cu ea aproape 10.000 de când o avem. Este motorul, cum am spus, de 1.4 și 75 de cai putere, care a fost și pe Polo și, din ce știu, și pe Golf 5. Este un motor mult mai potrivit pentru ea decât cel de 1.2 dacă mai ieșiți uneori și în afara orașului. Dacă nu, atunci cel de 1.2 este mai mult decât suficient în oraș. Așa cum vă spuneam, mașina este făcută în Brazilia, de divizia braziliană a lui Volkswagen. Se văd unele, să zic așa, reduceri de costuri. Nu există izolare fonică la capotă și capota, atunci când o închizi, este destul de gălăgioasă, dar sincer, astea sunt mai degrabă mofturi decât lucruri care contează. Ce contează este de asemenea că, contrar a ceea ce se știe despre Volkswagen, motorul acesta nu consumă ulei, mașina nu consumă ulei, nu există astfel de probleme cu mașina. Și o să vedeți acum și cum se închide capota înainte de a porni la drum. E zgomotoasă, așa cum am spus, dar mașina asta vă o recomand pentru că este o mașină foarte fiabilă. Cel puțin eu nu am avut probleme cu ea. În 10.000 de kilometri, singurul lucru pe care l-am schimbat a fost motorașul de la ștergătoare, care, într-adevăr, având în vedere că mașina avea 10 ani la momentul respectiv, e un consumabil. Acum, cum spuneam, de capotă, nu un sunet prea plăcut, dar și voi și vecinii cred că puteți trăi cu asta. Acum o să pornim la drum cu mașina. Vedeți că e o mașină foarte silențioasă și
și pentru că e făcută pentru oraș, direcția este foarte ușoară. Știu că unii jurnaliști auto nu apreciază asta, dar mie îmi place foarte mult pentru că e ușor de manevrat. Iar cutia de viteze la fel, este foarte, după cum vedeți, foarte ușor de manevrat, nu este tare, tot așa, făcută specific pentru oraș. După cum vedeți, și spațiul este foarte mare. Cum spuneam, am mașina de un an și un pic și am făcut aproape 10.000 de kilometri. Nu am avut nicio problemă cu ea, în afară de motorașul de la ștergătoare despre care v-am amintit. După cum vedeți, și urcă. Nu este turbo, este un motor pe benzină aspirat. Când urcă liniar, pentru că nu are turbină. Dar în rest, mașina merge foarte bine. Un alt lucru din dotările acestei mașini, pe care puțin îl au, este oglinda și pentru șofer și pentru pasager, care se acoperă. Știu că nu-i mare lucru, dar pentru o mașină din clasa asta nu aș putea spune că o găsești. Nu am găsit opțiunea asta nici pe mașini din clase mai superioare. Vedeți, acum suntem în treapta a doua. Se mișcă foarte ușor, ia uitați. Poziția la volan este înaltă, este foarte plăcută. Ai mult spațiu. Un alt lucru pe care am uitat să vă spun e că mașina are și încărcare de 12 V. Aici are o priză de 12 V. Foarte utilă. În rest, dotări de bun simț. Cum am spus, ABS, ESP, farul de ceață spate. Să mai mergem așa puțin. Vedeți, treapta întâi, mașina urcă foarte bine. După cum vedeți. Asta în treapta a treia, trece în a patra. E chiar plăcută la condus, mai ales în oraș. În afara orașului, într-adevăr, își arată limitele, pentru că până la urmă e o mașină mică de oraș, dar eu o recomand. Nu sunt un fan Volkswagen, nu am fost niciodată un fan Volkswagen. Mașina am luat-o printr-o conjunctură, ca să zic așa, și nu-mi pare rău. Până acum a fost o mașină foarte fiabilă. Nu am avut probleme, nu am avut cheltuieli cu ea, se conduce foarte plăcut, cum am zis. Este perfectă și pentru începători, este perfectă și pentru femei prin oraș, este perfectă și pentru bărbați prin oraș. Partea amuzantă e că voi știți că de obicei la mașini mici prin oraș vezi femei. În cele puține Volkswagen-uri Fox pe care le-am văzut, pot să spun că proporția femei-bărbați care erau la volan era cam egală, ceea ce m-a surprins, dar să știți că este o mașină foarte bună chiar și pentru bărbați, cu care îți poți face treaba foarte bine în oraș. O găsiți la prețuri destul de jos. Pe mine m-a costat anul trecut, în 2018, 2500 de euro mașina. Până în acel moment a rulat doar în Germania. Se găsesc mașini și sub 2000 de euro, dar la noi în țară din ce am văzut, sunt destul de prost întreținute. E și estetic, nu știu cum sunt mecanic, cel puțin estetic nu mi-a plăcut ce am văzut. Dar puteți găsi în Germania, cele întreținute în Germania pot duce și până la 3000 de euro în condițiile în care au 10 ani. Puteți găsi modele până în 2011 inclusiv. Mașina, vă recomand benzină, dieselul și oraș nu prea se împacă bine, plus că pe o mașină atât de mică nu este necesar un motor diesel. Nu am vorbit de consum, o să vă vorbesc acum în final și de consum. Într-adevăr, consumul este măricel. În oraș, în București, unde pentru 10 km poți face chiar și o oră jumate, deci mă refer în condiții de trafic infernal, mie în jur de 12 litri la 100 de km. Consumul poate scădea undeva spre 10 când orașul e mai liber. Atât îmi lua și când aveam un Renault Megane sedan. La drum lung, în funcție de cât de tare mergeți, dar la un 90-100 de km o să stați undeva la 6 litri jumate, poate chiar și sub 6.
Poate unora, comparativ cu dieselul, li se pare un consum mare, dar trebuie să luați în considerare faptul că este un motor pe benzină aspirat, care este mult mai ușor de întreținut decât un diesel. Este mult mai ieftin la întreținere și, sincer, având în vedere că până acum nu am băgat mai deloc bani în ea, prefer să știu că bag bani în benzină și merg cu ea și nu face alte probleme. Prin urmare, o mașină demnă de luat în considerare, puțin cunoscută de români. De-aia am făcut și acest video, ca să o fac ceva mai cunoscută, și sfatul meu este să o luați în considerare dacă vă căutați o mașină de oraș.